Încep acest clip cu o replică din Madame Bovary. E vorba de soacra lui Emma de Bovary, care îi zice lui băiatul ei, îi spune așa: știi tu ce ar trebui lui nevastă ta? Zise mama Bovary. Ar trebui să facă niște ocupații, niște... Te traduc din francez acum. Se serait des occupations forcées, des ouvrages manuels. Ar fi niște chestii de-astea mai forțate, mai lucru manual. Dacă ar fi și ea ca alte, ca toate celelalte, constrânsă să-și câștige pâinea de zi cu zi, nu ar mai avea aerele astea care vin dintr-o grămadă de idei pe care ea și le bagă în cap și din plictiseala pe care o trăiește, da? Deci, cam asta e... Astăzi este aceeași concepție, că știi, femeia trebuie să aibă treabă, trebuie să nu știu ce, nu? Să stea cu nasul în cărți și să-și creeze povești care nu există. A făcut o recent un clip despre... Trebuie să fac clipul ăsta combinat și cu ceva juicy, că altfel nu o să se uite lumea și eu vreau să se uite lumea. Vreau ca lumea să înțeleagă că a citi nu este o marțafoleală, nu este o măftureală, o chestie mișto. Și te face mai cool și mai mișto pentru tine, nu pentru ceilalți. Și pentru ceilalți dacă vor să remarce, dacă nu, la revedere. A făcut o recent un clip, de fapt a făcut o compilație de la trei youtuberi de-astea din generația nouă, copii de ăștia, inclusiv hidosul Colo, care invită băieții să violeze fetele, cu foarte multă nonșalanță de altfel. Și tot el în clipul ăsta spune că a luat 3 la bac și că doare în... Hai să-l acolo pe unde îl doare, în fine, există un organ pe care îl repetă de foarte multe ori. Că am observat că acum se vorbește cu... În loc să-i spui măi prietene, spui mă coaie, știi că așa dă bine și l-a repetat chestia asta la infinit. Vă rog să-mi scuzați această licență, dar asta e. Acest limbaj licențios, dar cu asta ne confruntăm. Apropo, să nu aveți senzația că în cărți nu există așa ceva sau că scriitorii nu foloseau asemenea limbaj. Dacă citiți poezia pornografică a lui Eminescu, vă puneți mâinile în cap. Bun. Să ne întoarcem la ce a pus Zosu. Da, a făcut un clip, o compilație despre trei youtuberași de ăștia noi, tineri și foarte vizionați, care spun copiilor de ce nu e mișto să... că bacul e ceva nașpa. Adică ce așa mare sfârâială? Ba, chiar e foarte stresant și decât să dai bacul și să faci o depresie din asta, mai bine nu mai dai. Băi, frate, nu faceți depresie din bac, vă zic eu. Și mai acolo o fătucă, cred că Mimi, în clipul lui Zosu, care spune că a găsit o școală de actorie în Anglia unde o primește fără bac. Păi ce școală de actorie, fetițe? Cum sunt toate școlile astea de make-up și de nu știu ce, de prin Anglia, de se duc toate fufele de pe la noi și zic, vai, am făcut curs de nu știu ce, unde, de-aia unde te duci, dai bănuțul, ai făcut cum și la noi dacă vrei. Și la noi e full de make-up artist și de artiști și de astea cu care poți să faci cursuri, dar n-au nicio... Adică e ca și cum, știi, te duci la Mega Image și te învață aia să mixezi 3 salate acolo, știi? Deci nu e ca și cum faci mare minune, așa că cool down. Bă, școala e școală, da? Școala se face. Școala trebuie să o faci și tu, cu tine însuți, însăți, și să pui ochii în cărți. Pentru că dacă nu ești capabil să citești și să înțelegi o carte... Poți tu să freci butoanele și astea cât vrei tu, că am auzit la unul din puști din clipul ăsta că el a învățat de mic că poți să facă bani din online. Și dacă într-o zi pică netul, ce faci? Într-o zi nu mai ai voie să ai net, nu știu, se schimbă, se dau lucrurile peste cap. Vine, uite cum a fost acum pandemia, vine ceva similar pe parte de mediu și nu mai avem voie să ne conectăm la electricitate decât o oră pe zi. Ce faci? Ce faci? La asta te-ai gândit? Vorba aia că ce e în mână nu-i minciună, nu e o glumă. Asta este, și asta e vorba tot din cărți, venită și păstrată din folclorul popular. Apropo, voi știți ce e la folclor? Voi ăștia care vă dați un cură de pământ că nu-i important bacul, știți ce e la folclor? Știți ce e la cultură, de fapt? Cultura este combinată din cultura subcultură, din cultura inferioară și din cultura majoră. Adică cultura populară este ceea ce există la nivel anonim, da?
pe vremuri erau toate acele cântece și chestii de la țară, acum, de exemplu, este acest microfolclor de manele care se face acum și de poezie de asta de cartier. Apropo, hip-hopul este ca și o formă de folclor, de cultură stradală din care s-a format asta, da? Și e tot o formă de cultură. Cultura este totalitatea bunurilor materiale și spirituale ale unei societăți. Da? Ca să nu mai spuneți că, hai bă, lasă-mă cu cultura. Păi și tu ești parte din cultură, numai că tu faci parte din partea aia a culturii nasoală. Ești din dejecție, știi? Dacă nu vrei să iei bacul și dacă te dai cu gură de pământ, că tu ai doar cu aia să stai pe internet, atât, da? Vezi că pot să spun și eu cuvântul ăsta și nu mi s-au strepezit dinții și pot să-l spun, îi știu și varianta, știi cum se spune, medical, și știu să spun și în franceză și în alte limbi, același cuvânt, da? Și aceeași valoare peste tot, știi? Adică, dacă tot vrei să te dai mare că ești cu cultura pe tine, păi dă-o în cultură. Dacă nu, uite, ajungi ca Madame Bovary, știi? Pardon, ca soacra lui Bovary, ca să zică, păi frate, femeia trebuie să meargă la muncă, știi? Ca să nu mai aibă flutura și în cap. Și hai să ne întoarcem la flutura și lui Madame Bovary și cu ocazia asta să ne întoarcem la Bovary. Apropo, să știți că Flaubert la vremea lui nu a fost văzut bine. E un scriitor care a mers așa în niște subiecte destul de... Asta, Madame Bovary, e una dintre cărțile, să zic, cele mai populare. A mers în niște subiecte care nu prea plăceau societății la vremea aia, cum era și Emil Zola, adică chestii de astea, știți? Pentru că la vremea lor, cine, de exemplu, Sadoveanu era foarte apreciat la vremea lui, da? Tot așa, la vremea lui, Vasile Alexandri. Deci ăștia care scriau frumos, da? Ăștia care scriau prea patetic, prea din suflet, prea pătima și așa, săraci au fost post-mortem, știi? Că și Eminescu săracu a murit în mizerie pentru că societatea nu l-a dat reject, știi? Adică Eminescu trebuia să se ducă în Cârciun, să scrie versuri de manele. Deci asta scria, versuri de manele, pornografice chiar. Păi dădea clasă la ăștia care sunteți acum, da? Pentru că Eminescu și știa. Știi? Asta e diferența. Eminescu chiar știa, Eminescu era bărbat. Asta e diferența. Unde Dana Budeanu să mă susțin aici? Că da, Eminescu era mafiot, frate. Apropo, Dana Budeanu este un produs al subculturii. Este ceea ce vreți voi. Voi vreți o femeie vulgară și cu gura mare și care să stea cu cracii la vedere și cu țițele la vedere să vină să vă povestească despre ceva. Voi asta vreți. Și asta e Dana Budeanu. Și Dana Budeanu v-a servit tot. Deci Dana Budeanu mănâncă cu voi marketing pe pâine. Da? Asta e. Și așa a permis să trimită și... Îmi sună telefonul? Nu. Ea și-a permis să spună și că femeia merită bătută pentru că voi asta vreți. Voi asta vreți să auziți. Hai să ne ducem la Flaubert. Flaubert e un scriitor foarte mișto. Așa cum v-am zis, o repet. Devin plictisitoare, știu. Și ce v-am povestit eu aici, stai că mai vreau să văd dacă găsesc ceva interesant să vă spun. În cartea asta, toată cartea asta e vorba despre o femeie care e nefericită. Pentru că ea se căsătorește, că trebuie să se căsătorească. Pentru că, apropo de ceea ce spuneți, ai presiunea care există asupra femeii, presiunea care există asupra femeii există întotdeauna. Da? Deci a trebuit Eva să apară în literatura... asta de bază, adică în Biblie, se pare că ea i-a dat ăsta cum se cheamă, mărul lui Adam. Și Adam așa a descoperit păcatul și ce e pe bune. Pe bune. Adică și înainte să mănânce mărul ăsta și Adam și Eva, vezi, erau Adam și Eva, erau femeie și bărbat. Deci aveau sexualizare, da? Nu mărul i-a făcut să descopere păcatul, că se pot combina, știi? Că ei aveau jucăriile în față, știau ce au de făcut cu ele dinainte de măr, da? Așa a fost, așa a vrut această cultură în care trăim, cultura umană, așa în societatea umană, a pornit prost din start cu plasarea celor doi membri, să zicem, de bază, așa. Adică, da, voi dacă vă uitați, noi de la început, femeia are un stat prost poziționat pentru că nu știm de ce. Asta e foarte complicat, dar cred că omul a fost printre puținele ființe de pe lumea asta că a avut el neapărat să pună o ierarhie, mă, pe el doare de ierarhie, știi?
asta ne doare pe toți pe lumea asta, de ierarhie. Care e mai sus, care are banul mai mult, care are mai multe cohone, care nu are, care așa, da? Avem o problemă cu chestia asta și să o facem forțat. Dacă vă uitați, de exemplu, haitele de lupi, ei își fac acolo o ierarhie, dar trăiesc în armonie cu ierarhia asta. Nu la noi, tot timpul masculul beta vrea să muște la bregata lui alfa, iar femeia slabă vrea și ea să aibă acces la bărbații alfa, știi, dar să nu facă nimic. Ei, Madame Bovary era o femeie alfa, dar care a fost prostită de societate, de, na, stătea cu tasul. Stătea cu tasul, măsa murise, era singură și se cam apropii, cam bătea ceasul biologic. Ăsta, Mr. Bovary, era un băiețaș cam prostuț, făcuse școala de, cum se zicea pe vremuri, felceri. Ăia de erau prin tot satul, ăla care și scotea dinți, îndrepta oase, mai ștundea, știi? Așa, și făcuse el așa un fel de școală. Era pe la urmă medic de țară, cum era pe vremuri. Medic de țară, își făcea cabinet, avea și el nevoie de un, de o damă, de nevastă, să știi, doamna doctor. De doamna domnului doctor, că așa se întâmplă, ați observat, s-a deprins această prost obicei, preia funcția soțului, doamna mareșal, doamna general, doamna doctor, că dacă bărbatul e doctor și tu, de parcă s-a făcut un transfer de matrice, nu și e de la el. Și Madame Bovary ce a făcut? Madame Bovary și-a înșelat la greu bărbatul. Da. Și l-a înșelat la greu și până la urmă femeia ajunge, nu mai știu, se sinucide sau chiar moare. Uite, asta mai rețin. Mamă, ce fraieră sunt. Am citit cartea asta de nu știu câte ori. Dar cred că întotdeauna sfârșitul mă întristează atât de mult încât prefer să nu mai știu. Că sau se îmbolnăvește foarte tare. Oricum e la mijloc. Ea oricum își dorea să moară. Ajunge într-o fază în care își dorește să moară. Deci cam e cam același lucru. Și ce se întâmplă cu ea? Ea se căsătorește cu acest doctoraș de țară. Face o nuntă care nu este exact cum a vrut ea, vrea o casă mai frumoasă, dar înțeles că nu poate să aibă. Și ajunge să se îndrăgostească întâi de un filfizon, de un băiețaș de ăsta care a un fel de Casanova, un fel de băiețaș de ăsta de cartier, cum stai acum, de ăsta care iese cu BMW-ul prin oraș așa și dă să vadă dacă pică vreo căprioară, știi? Exact, ăsta era Rodolf, cu care se combină prima dată, ăsta e dă cu flit. Și la sfârșit se combină cu altul, cu care de altfel trăiește o dragoste destul de puternică și intensă, dar am zis că lucrurile se rup, pentru că da, era măritat, avea alte preocupări, adică trebuia să-și vadă și de familie și de bărbat și de așa mai departe. Deci o carte foarte mișto. Puteți să o citiți pentru că aveți ce să învățați. Aveți ce să învățați din ea. Aveți sunt și chestii de... să zic așa, să vă amuzați un pic, să faceți mișto. Ce mă uit că mi-a mâzgălit-o filmul când era mic, dar nu nicio problemă, că se poate citi. Da, ei, și asta Emma Bovary era și o femeie frumușică așa. În final, da, rămâne cu Leon. Leon? Rămâne cu Leon? Cu Leon, nu mai știu, da. Rămâne cu... Deci se îndrăgostește spre final mai mult așa de un băiat mai tânăr decât ea. Își trăiește pasiunea pe care nu putea să trăiască soțul ei, o prezență destul de ștearsă și gri. Și ce mai dure, că ce m-am întrebat eu și cred că ce se întreabă și cititorul citind această carte, bă, dar bărbatul știe că ea... Eu cred că nu știe, cred că el este destul de fraier. Sau nu de fraier, el trăiește într-o lume a lui. El este bucuros că, băi, o femeie a vrut să se mărite cu mine. Așa, cum este situația și astăzi de altfel de multe ori. Iar ea la fel este mulțumită că are un statut oficial, că este Madame Bovary, la Dame du Médecin, adică este femeia doctorului. Da, e tristă cartea. Eu acum am spus-o așa... Am zis-o așa, dar e tristă, e... Nu, cartea nu e deloc superficială, așa cum v-am povestit eu acum, împotrivă, e... arată exact, știi, sentimentul ăsta de neputință și de forțare pe care îl trăiește o femeie obligată să ducă chestia asta, că musa e trebuie să mă mărit cu cine mă ia. Și după aia vedea eu, după. Și toate
problemele care decurg de aici, pentru că, na, și pentru un bărbat nefericit e nasol, totodată și pentru o femeie nefericită să stai într-o relație în care nu simți nimic. Deși Bovary era ok, adică el nu-i făcea nimic rău, el era cu minte, își vedea de treabă, își vedea de pacienți. Apropo, ea a făcut și foarte multe datorii, pentru că își dorea foarte mult, își dorea să aibă nu știu ce bibliotecă, își dorea să aibă cărți, își dorea să aibă haine frumoase, fiind o femeie educată și așa, și suferă mult din chestia asta, pentru că împrumută foarte mulți bani, începe ăștia, cum se cheamă, ăștia, creditorii să vină peste ea, să o amenințe, să-i vorbească urât, e urât ce se întâmplă. Ok, bun, asta este Madame Bovary, Gustave Flaubert, o carte foarte bună, că vreți să o citiți și pentru băieți și pentru fete, chiar dacă se zice Madame Bovary, adică domnul Bovary, nu vă speriați. Ei, aici vreau să ajung. Pată lui Procus. Da, ăștia de vă dați rotunzi că vă uitați la filmele erotice de astăzi și nu da mult, învățați voi, păi uite ce învățați, că uite ce vă învață acolo, da? Că femeia trebuie bătută, că trebuie lovită, că nu știu ce. E. Vreți educație sexuală? Fete și băieți? Citiți Patul lui Procust. Pentru că aici o să vedeți o galerie de tipologie de relații, pe care am pus niște flori la presat, ca să vedeți cât de eu, de fapt, cât de tradițională și de într-o categoria aia paseistelor, să zic așa, adică în cărți de-astea mi-am pus flori la presat. Ce se întâmplă în cartea asta? E așa! Overall este vorba de moartea unui gazetar foarte amărât și vai de capul lui, care se îndrăgostește de o actriță care este și doamnă de companie, actriță de-asta ieftină, cu care se tăvălesc cam toate personalitățile vremii. Era un fel de târfă de mâna a doua, așa, adică după ce nu mai aveai bani de alea de first class, te duceai la second class. Și Max e pe aici pe lângă mine și mai apar acolo niște personaje și anume apare un fel de dandy al momentului, un băiat cu bani, un băiat care este pilot, un băiat care are mașină și care e, deci e ca roiesc femeile în jurul lui ca la nebuni. O avem pe doamna T, o femeie independentă, o femeie singură, o femeie foarte educată, o femeie prea educată pentru vremea ei și prea avansată, care se îndrăgostește de acest pilot și dandy. Ce mai avem? E un amalgam de personaje. Amalgam de personaje, foarte multe ițe erotice și semi-erotice. E și un pic de politică, e și un pic, adică, oricum, Camil Petrescu e genial. Că Camil Petrescu e... Așa, să citiți și ultima de dragoste, prima dată de război, că și aia e foarte mișto. Deci sunt așa, ce zic, adică vreau să găsesc, să vă citesc ceva din scrisoarea doamnei T, care scrie la un moment dat o scrisoare vorbind despre iubitul pe care îl... Deci așa, că luni de zile n-am mai știut nimic despre el, mă întrebam ulterior ce s-a făcut. Mi se pare că te-am întrebat și pe dumneata despre el. Ei scriu scrisoarea autorului. Cred că pe jumătate bucuroasă că nu mă mai sâcăie cu stăruințele, pe jumătate oarecum neliniștită că s-ar putea să fiu uitată de cineva pentru care ani de zile am fost sensul vieții lui. Ba nu, în cazul ăsta vorbește de un alt... Vorbește de ăsta, de... La Dima, de ziaristul, asta e, ziaristul ăsta se îndrăgostește și de o actriță, dar el este îndrăgostit în tinerețe, era îndrăgostit de doamna T. Doamna T asta în tinerețe fusese frumoasa orașului, dar care în final ajunge singură. Stai, că asta nu-i interesant. Vreau să caut ceva de special. Revin. Da, e foarte interesantă scena în carte când doamna T se cunoaște practic cu acest iubit misterios, personajul misterios din
din carte, ea era, avea grijă de un de un magazin de decorațiuni, era divorțată și după tot felul de joburi nereușite, reușește să prindă, să lucreze la o prăvălie de asta care vindea tot felul de mobilier, de chestii, de lucruri așa, dar mai de finețe, aduce un specialist din Germania care se ocupe și de chestii de decore și la un moment dat intră într-o zi acest domn în asta cum se cheamă, pe Calea Victoriei, în magazin intră acest domn, acest domn misterios, să spunem așa, care rămâne cu care va avea o relație cu doamna T și spune că cam în vremea asta am cunoscut-o, hotărâsem să-mi montez o garsonieră și cum nu știam ce întreb, am intrat așa la întâmplare la arta decorativă atras de vitrină. A fost întâmpinat de văzătoare simpatică, purta ușor o rochie neagră serge cu o floare de piele neagră de asemenea la piept în stânga. Figura era pronunțată în trăsături ca de băiat cu ochii destul de mari, dar cam apropiați. Mai târziu nu mai am văzut că sunt viu colorați. Am explicat ce vreau și mi-a dat sfaturi cu un aer atât de detașat, atât de indiferent față de vânzare sau cumpărare, că m-a convins. Se înțelege că și asta este o tehnică negustorească mult mai fină și mai abilă decât lauda deșanțată și puierila Murphy. În principiu, m-a întrebat câte camere sunt, ce formă are garsoniera, ce culoare au tapetele, câte ferestre. Și cred că am spus o mulțime de prostii, căci nu prea știam ce vreau și nu înțelegea nimic. Nedumerită simțind nevoia să fac o glumă, pardon, el nedumerit a zis, nu rămâne decât să veniți să o vedeți. Interesantă formă de agațament. S-a așezat cu coatele pe o vitrină, aducând umerii cam prea rotunzi, camerele legați în arc la spate, încuvăiați în față, căci rochia deschisă în sus în elipsă, descoperea când pe unul, când pe celălalt. Nu văd de ce n-aș trimite un maestru în locul meu, dar nu vin. Nu văd iarăși dacă ține să vin, de ce n-aș veni. Și zâmbea cu amabilitate de vecină, parcă atât de îndepărtat și indiferent, că nu știam ce să cred. Îi priveam mâinile subțiri, nervoase, care în niciun moment nu stau în loc și contrastau astfel cu imobilitatea limpede și cu absența ochilor. Domnișoară, îmi este imposibil să știu ce vreau. Spun sincer, da, uite, dacă ești bună, spunem suma de 200.000 de lei, că vreau eu să cheltuiesc, ajunge pentru ca să mobilez 3 camere. Uite, asta e cheia apartamentului, care e într-o casă nouă și e gol. Îl poți vizita, poți hotărâ mobila, cum crezi dumneata că e mai bine? După vitrină văd că în orice caz te pricep mai bine ca mine. La 22 aprilie vreau cheia și apartamentul. Te previn, domnișoară, că la nota admitale vei face o reducere de 20%. M-a privit foarte mirată, măsurându-mă cu capul întors lung spre mine. Da, desigur că da. Atunci și nedumerită în sfârșit, dacă dumneata vrea așa, de ce nu? Tot acolo ajung. Am mai șovăit puțin, da, vreau să spun, știi, se obișnuiește un așa numit acont. Cred că l-a cerut pentru că în prima clipă i-am părut neserios. A, da, însă n-am bani la mine. Nu face nimic, veți trimite suma de 50.000 de lei în cazul acesta, după masă sau mâine. Sau mâine. Bună negustoriță, mi-am spus. Aveți o preferință? Spuneți-mi cel puțin ocupația, am îngăduit să întreb, nu? Iar el zice, sunt secretar delegație la Ministerul de Externe. Not bad. În prag am repetat, în seara de 22 aprilie doar la mine acasă, nu? Cum aș putea să-ți descriu bucuria pe care am simțit-o intrând în noua mea locuință? Era și ceva din plăcerea cu care pui întâia oară un rând de haine, dar era de vină și frumusețea locuinței. În fine, aici urmează o întreagă descriere cât de frumoasă era casa, cât de așa, ea îi povestea chestii, aici ai să-ți primești prietenii, aici nu în dormitor și surdea un birou mare, fără sertare, că nu ești profesor, dosarele diplomatice te întorci și le pui în dulapul acesta masiv. Ia arată pe acolo. Zice să-ți încap hainele bărbătești lateral, la noi cu rochiile înguste mai ușor, deși pare blocul patul se detașează, însă că se poate curăța mai ușor, femeia arăta acolo mobila, deci și-a făcut treaba. Și la un moment dat, domnișoară, zice el, trebuie să bem un pahar de vin pentru inaugurarea locuinței mele și pe urmă zăpăcii, dar mai întâi să o plătesc, a zâmbit. Da, dacă vrei și asta, nota este pe birou. Păstrează astă seară, verific-o, mâine Sfântul Gheorghe, treci vineri pe la magazin. Da, vineri, te rog mult să bei cu mine un pahar de vin. A aprobat cu un surâs nedecis, cu o ridicare neîndumerită a brațelor. Scriam un bilet ca să trimit servitoarea la club să-mi aducă un meniu și câteva sticle de șampanie.
Citea peste umăr și m-a întrerupt. Dar bine, ăsta e un banchet întreg. E un simplu dineu, un meniu al clubului. A privit surâzând răsfățat. Știi ce? E obișnuită șampania pentru inaugurări. Eu însă prefer un vin franțuzesc, cu condiția să nu fie Bordeaux, eventual un Ermitaj roșu sau un Chateau Neuf du Pape, nu? E, desfetelor, așa se comandă, da? Nu bălările alea de la Bezoi, da? Ca să învățați, știți, citiți patului propus, da? Că mai învățați chestii de conduită. Am privit-o mirat de preferințele atât de precise și oarecum savante. Mi-a cerut apoi lista și a tăiat tot ce cerusem, scriind șuncă slabă sau pui rece, brânză albă sau șvaițer cel mult. Un roquefort? Dezgustător. O privea mirat, căci femeile preferă mâncărurile și mirosurile complicate. A scris singură, abia descifrabil. O cutie de compot de caise, Stirbei, căci prăjiturile nu merg cu Burgonia, așa a subliniat marca. Toate acestea se mai pot lua de la băcănia de sub Atenei Palace, inclusiv vinul. Deci era băcănie la Atene Palace. Era un non-stop la Atene Palace. Acum venea ferește bucuria de a mânca în garsoniera mea, despre care în oraș se vorbea cu anticipație, căci anunțasem că mă mut de acasă. Nu avusesem până atunci decât o cameră mobilată bună când întârziam prea mult în oraș. Parcă eram un copil care se juca de amenajul. Și uite, nici azi nu dau bine seama, dar cred că dacă mi-a plăcut să o rețin la masă, a fost nu ca femeie, cât ca parte integrantă a acestui moment nou pentru mine. Era așa de potrivită acestui interior aranjat de ea, încât mi se părea că dacă o să plece, are să plece sufletul casei. Da. Mă gândeam mai târziu, îndurerat, dacă nu cumva mobilând atâtea case, ea nu va mai fi făcut cumva parte integrantă și pentru alți beneficiari, știm vreodată. Culmea era însă altceva. De obicei nu era nicio femeie care să nu-mi dea senzația că pierd timpul cu ea. În sensul că mi se părea că puteam să fiu, când eram cu ea, mai bine cu alta. Mai interesantă, într-un loc la șosea, acasă la ea sau aiurea. Mă plictiseam în mod stupid, râvnind mereu fără sens, ca să zic așa, la vrabia de pe gard. Mai ales după posesiune. Adică după ce făceau dragoste. Era ca un fel de grabă plictisită, fără jenă să plec numai decât de acasă. Acum, dimpotrivă. Nu vedeam ce ar fi putut să fie dintr-o altă parte mai interesant decât ceea ce aveam. Mi se părea că la ora asta aici trebuia să fiu, că nicăieri nu ar putea fi mai bine. Dar mi-am explicat atunci că e din pricina locuinței. Gustarea a fost delicioasă, dezvenea să adun și firmiturile de pe masă. Are dreptate, mâncărurile astea simple sunt mult mai bune. Noi așa mi-a spus ea, dau o impresie de curat și sănătos, nu te putred și amestecat. O iubesc pe doamna te. Nu vă plac preferințele complicate? Ședea cu amândouă coatele pe masă, cu brațele tinere și rotunde, îmbrăcate în alb, atât de delicat al bluzei, cu mâinile subțiri și lungi, crescute parcă din manșetele moi de batist și mereu plimbat în jurul obrajilor, sporindu-le feminitatea. Pe degetul arătător, drept, avea un inel cu piatră neagră de onix banal, dar care o prindea sporindu-i albeața. Nu, domnișoară, serios, spune ce preferi. Îmi place lumina, apoi pământul, cartea, rochia, fructele, zăpada, tot ce e neprefăcut, net. Un cafea în birou, nu știu ce, și la un moment dat îi spune el, rămâi aici. Gura foarte mobilă, în rombul ei inefabil, accentua ironia. Nu ai impresia că amorul acesta ia o nuanță conjugală? Dacă pleci de aici, plec și eu, mă duc la club oriunde, nu știu. A tras din țigară, s-a îngânit de lung, mi-a întâlnit privirea, care ruga cu emoția, a examinat parcă abajorul de hârtie pergamentat, albăstrie, sprijinit pe vasul sferic similiu, că purta lampa. Pe urmă s-a întors, s-a legat în picioare. Bine, rămân, dar câte ceasul? 11. Mă duc pentru o jumătate de oră și mă reîntorc. Ce mai e și asta? Nu știu. Dacă vrei. Pe cuvântul dumitale că te reîntorci, își pusese peste bluza cămășuță taiorul care strângea talia, iar la gât vulpea. Mă întorc. Dă-ți cuvântul. S-a oprit din încheiatul mănușilor negre care veneau peste mâne și a ridicat privirea vioriei umede spre mine. Nu mi-l dau pentru că e posibil ca jos în stradă să am chef să nu mă mai întorc, dar cred că totuși voi veni. Îngrozitoare așteptare. Nesiguranța asta, emoția că o voi vedea dezbrăcată, deși părea să aibă corpul mult mai slab, curiozitatea să știu cum e în felul ei, la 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 la, a fumat-o
Și când am auzit-o jos, m-am speriat ca de o halucinație. Aducea un pachet ca de carton în hârtie albă. Am crezut că e ceva de la vreo cufetărie. Ce mai e și asta? Și-a aruncat vulpea de la gât, a pus pe un taburet pălăria și mănușile negre deasupra. Lasă-mă să duc în baie. Și l-a desfăcut pe jumătate, surâzând comic ca să-mi arate. Era o perie de dinți, săpun și încă un anume obiect de toaletă. O să vă spun eu ce era. Era un irigator. Pentru că pe vremea aia, irigatorul era folosit ca mijloc de contracepție. Dă-mi încă un pahar de vin, că prospețimea de afară m-a trezit. Am cutreierat pe stradă cu mașina să găsesc o farmacie deschisă servită de o femeie. E stupid, dar mă jenez să cer unui bărbat, fie el și farmacist, asemenea cumpărături. Ți-e frică să nu ai copii? Nu asta în primul rând, pentru că un copil mi-ar plăcea să am, dar dacă amețeala din tâi mă face să accept un bărbat, o clipă după aceea mi-e silă de el. Aș muri de nu ar fi o cameră de baie alături, nici chiar bărbatul meu. Care bărbat? N-are nicio importanță, că dumneata am spui mereu domnișoară ca încasatoarelor de tramvai, dar am fost măritată, sunt divorțată acum. A rămas mult pe gânduri. Era ceva foarte jignitor în diferența asta cu care vorbea. Dar știi că e cam dezagreabil pentru un bărbat ceea ce spui. Te simți jignit, dumneata? Da. Nu știu, pentru că aș putea fi altfel când aș iubi un bărbat, dar nu l-am iubit nici măcar pe fostul meu soț, care m-a dezgustat cel din tâi. De ce ești posomorât? Pot să spun că îmi place, dar nu atât de mult și a scăzut vocea ca să te iubesc. Foarte frumos îi spune. E o relație foarte interesantă care pornește între ei, dar care se va și sfârși destul de trist pentru că el nu o să mai vrea să o vadă. Ea la un moment dat se urcă în tren să plece undeva și el intră cu alta după ce ei au avut o relație destul de intensă și de pasională. Foarte mișto carte, foarte mișto, scrisă simplu, fără abureli, fără lucruri complicate, fără metafore, fără de astea, vă recomand. Am făcut greșeala să recitesc finalul la Madame Bovary. În fine, faza când ea se otrăvește. De ce se otrăvește? Pentru că creditorii de la care tot lua ea bani i-au dat-o în execuție sau în executare. Nu știu cum se zice corect asta, chiar vreau să mă corectați, nu știu cum se zice corect ca termen de ăsta juridic. Când te dă în executare, nu în executare, când trebuie practic să-ți ia, să-ți confiște bunurile ca să creditorul să-și refacă de la tine datoria. Bun, și asta era ideea că ea încearcă pe ultima asta de metri să facă tot ce îi stă în putință, se duce inclusiv la fostul ei iubit și o scenă acolo foarte hei, hei. Max era venit să roadă hârtii. Haideți să vii la răpăcin dacă te-a venit aici, măxulițu. Și se duce, face așa o chestie nasoală și am se duce la un fost iubit, practic la primul ei amant, la Monsieur Rodolphe. Îi face acolo toată scena, că vai, că de fapt te-am iubit, că nu știu ce, încep așa oarecare mângâiere, nu știu ce, și la un moment dat îi spune și vreau 3000 de franci de la tine. La care ăla îi zice, doamnă, nu am. Doamnă, nu am. Și de aici pornește așa un întreg, adică ea se urtică foarte tare, se supără, plânge, se dă cu capul de pereți, în fine, nu știu ce, că eu dacă aveam să dădeam, eu aș fi făcut totul pentru tine. Bineînțeles că și Leon, iubit pe care l-are în acel moment, niciuna nu mai apare cu banii, că la un moment dat. Max, dar tu te uiți în vilară ce face, roade aici. Așa, și ea rămâne practic singură în fața creditorilor. Între timp executorul ia acasă, se puneau etichete, se făcea inventarul tuturor bunurilor din casă, niște lucruri așa, destul de neplăcute. Și ea ajunge într-un acces de nebunie, zice la, aveau niște prieteni foarte buni, ei fiind doctor, normal, doctor cu cine era bun în sat, cu popa, cu farmacistul, cel ce era farmacist acasă, ei erau la masă, dar se intră în farmacie, ucenicul care o plăcea, pentru că era o femeie frumoasă, e orbit, e nebunit și o lasă, dar nu-și dă seama ce e voia aia și ea se duce direct la borcanul cu o travă de șobolan și începe să mănânce din ea. Atunci pe atul ăsta se sperie, se aruncă peste ea, domnule, nu mai mânca, nu știu ce, că ai să mor, că nu știu, și ea nu lasă și se duce acasă. Apoi Emma imediat se duce acasă și normal începe să o ia rău, este foarte, foarte rău. Soțul ei trebuie să cheme pe toți mari doctori ai zonei,
apar acolo tot fel de discuții, nu știu ce, în final femeia moare. Pentru că, măi, a plărut o bucată de carton și a plecat cu ea. Și, da, asta se întâmplă. Ea moare și, știți cum e, ăla săracul rămâne și fără mobilă și fără nu știu ce. Ei aveau un copil, nu știu ce se mai întâmplă cu copilul, nu mai mi-aduc aminte foarte bine. În fine, lucrurile se închid urât, așa, ca să spun. Mai înainte v-am zis, de Madame Bovary, de Patrick Procust, cu personajul care mi-mi place foarte mult, Madame T, îmi place mai mult decât acest gigolo, care este personajul, și la Dima, care practic personajul care moare dintr-o aberație. Și de ce moare? Că se îndrăgostește de o curvă. Da, e în sensul adevărat. Și anume, fata ce făcea? Fata era Emilia. Era o actriță de-asta ieftină la teatru. Aspira la tot felul de roluri mari, dar avea numai amanții, asta făcea. La un moment dat ăsta se îndrăgostește de ea și el speră, de fapt își imaginează că ea e vreo puritare. Vreo puritate. Și e destul de șegoasă ca Gica, pentru că ea se călca cu o cohortă de bărbați, dar cu ăsta nu. În fine, până la urmă parcă se culcă cu el, nu mai mi-aduc aminte. Ideea este că omul până la urmă se sinucide și din cauza ei și din cauza sărăciei și nu știu ce, dar ea complet nepăsătoare și nebăgând în seamă că omul îi trimitea scrisori peste scrisori, făcea niște eforturi uriașe ca să ajungă în atenția ei și el până la urmă se sinucide. Da, în fine, și se tot roagă de a să-i scrie o scrisoare, bineînțeles că ea nu-i scrie și cam asta se întâmplă. Da, e tristă cartea și în același timp foarte realistă, adică arată că sunt și femei jegoase, sunt și bărbați care nu știu, se comporte și așa, mai departe. În Baudelaire, apropo, Le Paradis Artificiel, Le Splin de Paris, că vorbiți de pornografie și de fetișuri și așa, păi Baudelaire are aici în cărticică o povestioară cu o gagică la care îi plăceau medicii și se ducea și trăgea de ei, efectiv. Că și Baudelaire povestea așa e din perspectiva lui, adică îi scrisea persoana întâi, cum el merge pe stradă și una, o coțofană de-asta îl ia și la gata, spune așa, că ești medic, hai că medicii se poartă frumos cu mine și nu știu ce. El nu sunt medic și atunci aia povestește, îi arată cum ținea în casă tăieturi din ziare cu pozele medicilor și nebuna se ducea peste ei și încerca să... diverse. Și ca să vedeți că lucrurile sunt vechi pe lumea asta și nu sunt numai de partea femeilor, adică toate lucrurile astea de abuzuri, de anormalități. Stai să nu știu, vă zic acum de Maria Antoaneta. Hai să vă zic de... asta, de cartea asta pe care v-am mai pomenit-o odată și pe care am mai avansez tare greu. Pentru că nu, eu acum sunt într-o fază în care nu am timpul pe care mi l-aș dori pentru citit. Mi-aș dori, dar nu l-am. Max, ai mâncat toată hârtia? Bravo. Hârtia oricum îmi face bine. Ne-am informat la veterinar. Poate să mănânce și hârtie, poate să mănânce și lemne, pentru că așa vrea el. Întreba cu cartea asta o să vorbească foarte multe lucruri, exact ce vă spuneam la început, faza aia cu Adam și Eva, că femeia este tot timpul văzută ca obiect al vinovăției și de la pornește tot ce e rău. Asta ar putea să fie, știi, că bărbații vor să-și găsească explicații, pentru că la un moment bărbații au condus lumea, ce puțin administrativ, politic, armată, tot ce vreți voi. Și au trebuit să găsească un motiv pentru care nu le merge lor bine și cred că probabil că marele complex al bărbaților este că ei nu pot da viață singuri unor ființe. Nu știu, încerc să gândesc așa foarte în profunzime, adică de unde vine o răutate de asta, o răutate ancestrală a bărbatului vis-a-vis de femeie. Adică această violență, practic. Că și violența asta este un pic de... cum se cheamă? O încercare de refulare a unor...
au norit satisfacții pe care ei le-au vis-a-vis de ei. Asta mă gândesc, pentru că un om care face rău este absolut cineva căruia i s-a făcut rău cândva sau care suferă de ceva. Și dacă stăm bine să ne gândim, până la unul bărbații și ei sunt copiii unor femei și au trăit oarecum cumva trauma separării de mame, trauma unei mame abuzive, trauma unei mame care nu se ocupă de copil și multe alte lucruri. S-ar putea de undeva să se adune toate lucrurile acestea și să facă ca bărbații să aibă comportamentul ceva mai agresiv. Asta gândesc așa foarte mult, am zis, în partea de subconștient, de subconștient colectiv oarecum, pentru că, până la urmă, bărbații par avea toți această mare obsesie că femeia, până la urmă, e femeie și aia e și trebuie să accepte și dacă eu vreau să o lovesc, vreau să o lovesc sau dacă eu vreau să fac ceva cu ea, ea trebuie să accepte și așa mai departe. Și în cartea asta e foarte mișto descrisă istoria cuceririi amoroase și practic de la începuturi cam asta se întâmpla, adică în peșteri unde trăia omul preistoric, unde își avea casa, femelele din Cruc atunci n-a, erau și ele femele, erau familii, să zic, nu exista monogamism mare cum existau tot așa ca niște triburi, era bărbatul, să zic, un fel de mascul alfa, care încerca să se combine cu toate femeile din trib, să zicem, dar erau și ceilalți, după aia au început să apară celula familie, adică au început să se delimiteze, dar oricum, din păcate, violul era era practic maniera de înmulțire, să zic, a speciei umane pe vremea aia, pentru că nu... Cam așa se făceau cucerile. Apoi, bine, se ajungea și la formarea unor cupluri sau unor grupuri și așa, dar în fine. Sunt dovezi clare că se pare că din toate ce erau picturi rupestre și nu știu ce, că bărbații forțau femeile din grup să aibă relații cu ei ca să apară apoi copii mai departe, care normal să ducă tribul și ce era mai încolo. Apoi, fără supărare, asistăm la un viol mascat, da? Bine, aici găsim toată istoria, deci de la antichitate până la până în prezent, adică până la de la flirt la agăța secolul 20. Deci ajungem la mult la o trecere în revistă a tot ce înseamnă tehnici de seducție în istoria umanității. Cartea este făcută descrisă de Jean-Claude Bologna, care nu este neapărat un istoric, el este un ziarist, dar un ziarist de... uite că este istoric și profesor, excuse-moi, dar nu știu de ce am citit eu despre el, că era mai mult ziarist. Filolog de formație, Jean Achat este un istoric și profesor francez de iconologie medievală. Excuse-moi, monsieur, mă scuzați. Da, când am citit prima dată și culmea că am citit pe niște site-uri de review-uri de cărți franțuzești, care zicea că el e mai mult ziarist, nu știu, adică că n-a fost foarte implicat în partea de cercetare, dar pe de altă parte nu pot să scriu asemenea carte și mă gândeam că a fost pur și simplu o persoană care s-a documentat foarte mult și a făcut, știți cum e, o carte din cărți, cărți se fac din cărți. Dar nu, omul este, deci așa cum v-am zis, istoric și profesor francez de iconologie medievală, s-a născut în Belgia. În 56 a studiat filologie la Universitatea din Liege, a fondat revista literară bisemestrială Ouverture, s-a mutat la Paris apoi, a fost critic literar nu știu ce, s-a consacrat scrisului. E adevărat că nu văd decât că a făcut facultatea asta de filologie, dar nu văd ce are făcut altceva, alte studii. În plus, în fine, acum contează cum s-a studiat, până la urmă a ajuns să scrie cartea asta. Uite, începutul zice că spre deosebire de căsătorie sau iubire, prezente încă din cele mai vechi texte în toate civilizațiile, tradiția scrisă a cuceririi amoroase poate părea mai puțin venerabilă. Oare primitivul nu cunoștea decât raptul și violul? Pentru a afla răspunsul ne-am plecat asupra comportamentului animalelor sau al populațiilor așa numit
primitive, în urma unei asimilări grăbite care a dat naștere mai mult la locuri comune decât la adevărul științifice. Mărturie este această schiță a unei istorii a femeii. În epocile preistorice, bărbatul, asemenea unui animal în călduri, se ne pustea asupra uneia sau mai multor femei, ori de câte ori simțea nevoia naturală de a-și satisface instinctele de mascul. La acea vreme, asta e o bucată dintr-o carte ce citează el aici. Da, din Michelet. Din Michelet citează el aici, al Jules Michelet, alt istoric mare, francez. Spre deosebire de el, Engels, teoreticianul familiei, care visa să dea comunismul de o pereche capitalului Marx, credea în poligamia primitivă, pe semne pentru a o scuza pe a sa, dacă tot făcea menaj la troa cu două surori. Ok. Da, e foarte interesantă cartea, o să vă lămurească multe chestii. Și apropo de violul mascat, citesc acum o carte despre Maria Antoaneta, scrisă de Antonia Fraser. Eu practic o istorie, o cronică a tot periplului ei. De-abia am ajuns la faza cu căsătoria, dar până aici am citit suficiente lucruri ca efectiv să mi se facă adică era groaznic să fii pe vremea aia de sânge albastru, pentru că în perechierile, pentru că așa se numesc, se făceau controlat, verificat. Practic, Maria Antoaneta, când a ajuns la Versailles, prima ei noapte cu Ludovic al XVI-lea, a fost foarte monitorizată, ca de altfel toate nopțile după, inclusiv menstruația ei era ținută, adică era secret de stat. Deci trebuia controlată și era ambasadorii știau când trebuie să-i vină ciclu, când trebuie să... Și se insista pe lângă ea să fie cât mai amabilă cu regele ca să aducă cât mai repede un moștenitor. Să reținem că ea, când a plecat la curtea regelui Franței, a fost o călătorie foarte lungă, pentru că se mergea cu căruța, cu căleașca, na? Avea 15 ani. Bine, ce e bine de știut este că la vremea aceea, la 15 ani, era normal să te gândești la căsătorie, la nu știu ce. Deja la 27 de ani era vârsta la care spunea că dacă nu te căsătorii până atunci e nasol, trebuia să particip la ceea ce se numea balurile pentru ăștia care nu s-au însurat, care nu s-au căsătorit, iar la 30 de ani erai considerată deja viei, adică bătrână, pentru că așa era atunci ciclul vieții, oamenii, durata vieții era mult mai scăzută, omul trăia mult mai puțin. Pentru că deja calitatea vieții se deteriorase. Nu știm cât. Eu cel puțin nu știu, n-am citit care era, de exemplu, durata medie de viață la omul preistoric, adică dacă a degenerat în secolul XVIII, când vorbim despre Maria Antoaneta, tot aici vorbim și de obezitate deja. Eu aici un capitol întreg numit Născută pentru a asculta, pentru a fi supusă, și cum zice împărăteasa Maria Tereza, îi scrie fiicele, ele sunt născute ca să asculte și trebuie să învețe în timp cum să facă chestia asta. Deci, practic, tot ce, dacă erai femeie care te nășteai într-o familie regală, într-o familie nobilă, misiunea ta era tot timpul să placi bărbatului, să fii supusă și să aduci moștenitor ca să meargă sângele albastru în continuare. Deci nu conta ceea ce simțeai tu, ceea ce îți doreai tu, ce totul era foarte public. Gândiți-vă că la curtea la Versailles, la trezirea reginei, participau toate doamnele din înalta așa, societate, gen tu nu aveai voie, tu ca regină nu aveai voie, gen să pui mâna să-ți iei chiloții pe tine, nu știu ce, nu trebuia să vină contesa de nu știu care și aia care avea gradul cel mai înalt din încăpere, aia trebuia să-ți, că se considera că tu faci un gest de generozitate ca regină, ca, da? Să permiți unei alte persoane de sânge albastru să vină să-ți înmâneze asta și în același timp și tu o onorai pe ea, adică trebuia să ai chestia asta, nu să te îmbraci tu singură, ai fi jignit. Și o chestie foarte, foarte ciudată acolo, se povestește în carte că Maria Antoaneta, săraca, într-o dimineață a stat o grămadă de timp până când s-a hotărât conform etichetei
care era prima doamnă din cameră care avea voie să îi înmâneze, nu mai știu ce, prosopul care să ștergă pe mâini sau ceva de genul ăsta. Așa, sta beata fată dezbrăcată câteva minute bune, numai ca să se lămurească alea toate între ele, ce ranguri au, ce nu știu ce, care ierarhia și care dintre ele avea voie să îi înmâneze reginei, ce avea, bine, ea încă, cred că nu era regină, că era dofin, deocamdată, de dofin, asta însemna delfină, deci era ea aspirantă, urma să devii regină. Da, și apoi, care era corespondența dintre Maria Tereza, mama lui Maria Antoaneta și ambasadorii prezenți la Curtea Franței, cum se comportă Maria Tereza, Maria Antoaneta, astfel încât să-l atragă, pentru că delfinul era cam prostănac. Am zis că delfinul avea 18 ani, da, el avea 18 ani, îi plăcea vânătoarea câinii și caii. Îi plăceau chestii astea, nu prea era cu femeile, adică nu. Era și mai dolofan și mai lene și el când se punea să doarmă, spunea să doarmă. Și atunci Maria Tereza, Maria Antoaneta, pardon, era instruită prin scrisori de către Maria Tereza cum să facă și nu știu ce și ca să ridice interesul bărbatului să se întâmple odată, că se pare că la ei a durat ceva până când s-au întâmplat niște lucruri. Dar gândiți-vă un pic ce aiure, adică să stai cu toată presiunea. Nu mai știu care, unul din miniștri sau din asta avea gen, putea să dea de undeva la o parte, să se uite în cameră printr-o gaură, să vadă că sigur regele și cu regina fac ce trebuie să facă. Pentru că asta era o altă chestie. Trebuia oarecum toată procreerea validată. Pentru că atunci nu existau teste ADN, înțelegeți? Nu existau pe vremea, adică dacă ieșea copilul și exista undeală, băi, parcă nu seamănă cu regele, o fie a lui sau nu. Nu exista test ADN, n-aveai cum să verifici. Atunci trebuiau să existe niște persoane foarte suspuse care să valideze toate, frate, că te-ai căsătorit, că te-ai... adică regina, chiar regina s-a culcat cu regele. Apoi când se năștea, la fel, jumătate de curte era în camera în care biata regină se chinuia să nască, ca să fie clar, negru pe alb, că prințul a ieșit din... Înțelegeți ce vreau să spun? De ce? Pentru că se întâmplau și foarte multe mânărele, adică se luau copii din alte părți, se mima nașterea și nu știu ce și era acolo, aruca copilul mânjit un pic cu sânge ca să pare că l-a născut atunci. Erau multe, se întâmplau și se vedea după aia, pentru că copilul crescând, se vedeau pe față trăsăturile și se vedea, de fapt, nu e al lui regele X, e al lui contele de nu știu care, uite, a, uite ce a făcut el, știi? Era mai departe. Și atunci era foarte, bietele prințese, regine, erau supuse unor chestii oribile. Deci astăzi dacă mai aud pe careva că zice că vai că sunt regină, sunt prințesă, nu, nu vă doresc, trebuie să aveți o coloană, o rezidență. Pentru că și acum, uitați-vă ce se întâmplă la Curtea Angliei, ce oribilități se întâmplă acolo. Bine, nu se ajunge chiar la chestia asta, dar gândiți-vă doar la faptul că toate astea, toate alea care nasc acolo, trebuie să iasă după ce au născut la câteva ore să iasă. Asta este un chin, este o nesimțire, o abuzare spațiului intim, adică tu după ce ai născut trebuie să-ți vezi de copil și de plăuzia ta, de alăptat, de asta nu te ieși să faci cu mâna la public și să trimiți scrisori de mulțumire publicului cât ești tu de fericită și de încântată că ai născut. Deci e foarte mișto. Asta e în limba franceză. Eu, în general, tot ce găsesc literatură franceză, o citesc în franceză pentru că așa îmi place mult mai mult. Încă stăpânesc limba destul de bine ca să pot să îmi permit să citesc și să și înțeleg. Bun, avem Maria Antoanet. Vreau să vă întreb dacă voi mai citiți poezie astăzi. Da. Tatiana Ernuțianu, care am bucuria să-mi fie și o prietenă, a scos recent Carne, visuri și oase triste uitate în Hidra, poeme nealese. Tatiana este ziarist și este ziarist în adevăratul sens al cuvântului, adică ea chiar scrie, nu compilează. Și scrie o poezie modernă, după cum vedeți și așa, aranjarea în pagină. Și e... o să vă citesc una dintre poezii. Naivitate. Nu cred că piersicile sunt impudice. Obscene sunt înclinațiile de a da fruct din scoarțe inerte. Nu cred că piersicile știu vreodată că pârguita piele se desprinde de corp, doar atunci când așezate atingeri scormonesc carnea fragedă a inocenței.
Nu cred că roditorul soare știe că decolorează drențe pe care le-a iubit cândva și nici lutul nu știe că ia forma mulajului unei iluzii. Neștiutoare sunt și piețele cu figuranți, nici săgețile nu știu că se înfig în dezgolite purități și trist e că lemnul nu știe că va rămâne viu. Foarte frumos. Foarte multe... cu speranța zilierului merge și în dragoste. Ești ca un cântec cu un gură de jale și fetița din fața mea își întinde palma către mama, dovedindu-mi încă o dată că ținutul de mână e una dintre clauzele neștiinței și ale încrederii contractului simptomatic al relațiilor de bun augur și lungă durată. Atâtea taxiuri, atâtea posibilități de petrecere a timpului și eu mă uit la nenorocirea aia de emisiune culinară, ultima pe care am văzut-o împreună, din canapea, în cadă, măsor distanța între fumuri de țigară, ne-am bușit rău inimile. Dar e foarte, e modernă, e actuală și în același timp face niște combinații de sintagme și de imagini poetice foarte mișto. Vă recomand să măcar să o frunzăriți așa. Foarte frumoasă și cartea asta. Eu citesc poezie, îmi place Baudelaire în mod special, din tot ce înseamnă poezie, dar nu pot să zic că în vremea asta am mai simțit nevoia de a citi poezie. Mai să... Cred că înțelegeți ce vreau să spun. Suntem oricum așa într-o crescândă epocă a esteticii urâtului. Și hai să vorbesc un pic de toate cărțile astea de gen cum să învățăm să fim oameni de afaceri, cum să învățăm să fim oameni de succes, da, ăsta e un mare bestseller, peste 3,3 milioane de exemplare vândute în întreaga lume, bestseller internațional, Strategia Oceanului Albastru. Cărți de astea mai găsiți 7 miliarde la fel. Că sunt bestseller, normal că sunt bestseller, că ăla care le-a scris știe foarte bine să facă marketing și el chipurile spune că dacă tu citești cartea asta înveți să faci marketing și înveți să faci bani. Bullshit. Da, nu sunt rele cărțile astea, atenție. Pentru parte de teorie și pentru o parte de ordonare a felului în care vă gândiți business-ul, că mai trecem și la literatură de asta utilitară, de marketing, nu e rea, dar nu, adică să nu vă faceți iluzia că face parte din... Știți cărțile alea, cum să, nu știu, ce trebuie să faci ca mamă, ce trebuie să faci ca tată, cum să agăți o fată, cum faze dintre astea, adică nu o să vă ajute să faceți chestia aia. Că cartea e teoria, este o bază pe care o construiești. Dacă tu nu știi să duci mai departe și nu știi să-ți pui ideile în scheletul pe care ți-l prezintă cartea, nu. Ideea este că dacă chiar vreți să faceți o afacere, honestly, nu vă cumpărați cărți dintre astea, adică nu, și nu trageți speranță sau luați-le așa ca să vă... antrenați. Uite că de-aia e bună cartea. Cartea e ca un program de fitness pentru creier, da? Nu înseamnă că dacă mergi la sală, automat vei deveni un sportiv sau ce, dar îți înveți corpul cu o disciplină, te înveți tu cu o chestie. Băi, trebuie să muncesc, trebuie să-mi ridic tonusul muscular și așa mai departe, da? Deci cam astea e și cu cititul. Așa că dacă sunteți într-un business, da, e bine să vă mai luați câte o carte de asta, adică decât să stați să frecați netul aiurea. Mai bine citiți câte o carte de genul ăsta. Nu pot să spun, eu ce am citit în cartea asta, am mai citit în nu știu câte alte articole de business și am primit informație similară cu asta din nu știu câte alte traininguri și cursuri la care am fost. Alor, nu... V-a zis, vă recomand dacă într-adevăr simțiți nevoia să vă antrenați, să aveți așa ca un prit, știi, în fiecare zi, hai să citesc ceva pe business. Ce mai am aici? Aici am cartea lui... Cartea despre Guerlain, scrisă de Elisabeth de Feydeau. Apropo, pe Elisabeth de Feydeau am văzut-o recent și în niște emisiuni preluate pe YouTube, făcute despre istoria parfumului și foarte interesant. Asta e o istorie a casei Guerlain, scrisă așa... e frumos scrisă, adică nu... Elisabeth de Feydeau a studiat istorie, este specialistă în parfumuri și a aplicat numeroase volume traduse în toată lumea. Da. Elisabeth de Feydeau, apropo, e și o femeie tare frumoasă. Ea a strâns foarte frumos aici și informații personale și despre parfumuri. Este o carte pe care cu certitudine vă recomand, numai dacă... iubiți parfumurile, ci tot ce înseamnă zona asta de
industria luxului, de lucruri create pentru a ne bucura ochii și așa mai departe. Da, cam asta a fost, zic așa, incursiunea mea prin lectură. Și nu pot să închei așa fără o concluzie. Dacă cititul până acum nu v-a prins, încercați să o faceți, măcar pentru a vă exersa creierul. Dacă cititul vi se pare plictisitor, începeți cu literatură mai ușoară, mai de asta, de consum. Găsiți-vă cărțile care să vă placă, nu neapărat cărțile care sunt la modă, pentru că am observat că acum sunt și foarte multe cărți la modă. Hai să le citim, că trebuie citite. Cum a fost într-o perioadă Umberto Eco. Deci toată lumea, sau Paul Coelho. Toată lumea să le citească. Nu, tu citește ceea ce îți place ție și așa. Mie, de exemplu, îmi place Camil Petrescu. Eu pot să recitesc Camil Petrescu de 7 milioane de ori. Nu mă deranjează, încă nu i-am citit toată opera, nici n-am cum, după cum l-a scris mult. Și romane, are și de-asta, cum se cheamă, scriitură de-asta, ca de gazetă, ca de jurnal, dar și mai științifică, mai filozofică. Nu am capacitatea să-i citesc tot, pentru că era un tip mult prea deștept. Așa, Flaubert, nu, la fel nu pot să duc să citesc tot ce mai are în afară de Madame Bovary. Cred că am mai citit ceva despre Flaubert, nu mai mi-aduc aminte. Așa, găsiți-vă cărți care să vă placă vouă și nu neapărat care să se încadreze, mi-e cald, începe să fie cald, care se încadreze într-o modă sau într-un trend acum, că am mai auzit, vai, dar n-ai citit zi aia, moarte, nu, în fine, sunt tot felul de cărți astea așa considerate oarecum emblematice, pe care musai să le citești în perioada asta, nu trebuie. Trebuie. Adică cum a fost aia, nu mai știu, Secretul sau Misterul sau nu știu. Era la un moment dat cartea asta, toată lumea o pomenea, că deja mă plictisea. Dacă mai auzeam pe cineva cu cartea asta, mă lua cu dureri de cap. Și cartea de asta motivațională, citiți dacă vă ajută, dar nu vă așteptați la niște miracole. Cartea, doar v-am zis, este o deschizătoare de drumuri, de teorii, dar nu... Îți începe niște procese cognitive acolo și chiar emoționale, dar nu poate să le termine dacă tu nu le faci mai departe. Și există acum și posibilitatea să vă cumpărați e-book-uri, e-book-uri, adică cărțile astea format electronic. Da, există și varianta asta. Am văzut că acum e la modă, cam multe vedetuțe de astea au scos tot felul de cărți. Da... Dacă nu aveți pe ce da bani, nici dacă vreți să vă... De fapt, e mai bine să citiți cartea decât să stați să frecați YouTube-ul și internetul toată ziua. Și apropo de BAC, că sunt pe aici tineri care vor să se pregătească de BAC. Băi, BAC-ul este o probă de maturitate. Real. Adică aia demonstrează că tu ești capabil să te aduni, să te organizezi, să treci de un prag. Da? Intrarea la facultate de asemenea. Mai depinde, că sunt facultăți care fac nu știu ce. Cam este chestia asta, dar nu e nevoie de facultate. Da, facultatea nu e ca și cum, băi, am făcut facultate, gata, o să fiu director și o să-mi fie bine și nu știu ce, trebuie să și muncești. Dar o să vedeți peste niște ani că cei care n-au făcut facultate o să vă pară rău de lucrul ăsta. Eu cunosc în jurul meu zeci, sute de oameni, deci am auzit atâția bărbați în jurul meu spunând, băi, de ce nu m-a bătut maica mea? De ce, în general, e problema băieților, că fetele au mai... S-a mai străduit, au mai nu știu ce. Sau la fel femei care au regretat după aia, după ce au trecut și asta e, mi-a trebuit să mă mări și să fac copii și ce, și n-am mai făcut cu școală. Încercați să vă concentrați pe chestia asta, măcar pe citit, dacă n-ați reușit să faceți școală, încercați să vă cultivați, să vedeți că vă vin cuvintele mult mai ușor, altfel știți să vorbiți, altfel știți să duceți o discuție și altfel înțelegeți, adică mai bine ceea ce se întâmplă în jurul vostru, că nu mai sunteți chiar luați așa de proști. Iar la BAC știu că sunt materii care poate nu vă sunt utile, dar v-am zis, vă antrenează acolo niște mușchiuleți din creier care trebuie să fie antrenați, care să vă trebuiască mai târziu pentru altceva. Și atunci nu vă mai cramponați în atât, dacă nu vă dă BAC-ul depresie, vă zic eu că nu BAC-ul vă dă depresie. Nu, vă dă depresie că nu aveți telefon de nu știu care, că nu v-a lăsat mama să plecați în vamă, asta vă dă depresie, da? Ia, puneți un pic mâna pe carte și vă treabă și o să vă treacă. Să știți că o să vă treacă. Toți am trecut prin asta și este absolut firesc să treceți printr-o probă de asta de maturitate. Pe altfel, cum o să evoluați? Cum o să vă transformați în oameni care
o să vă duceți la un serviciu, o să aveți grijă de, în primul rând de voi, da? Să vă plătiți facturile, să vă plătiți, cum? O să vă mintă lumea, o să vorbească, o să mănânce câinii din traist. Da? Deci puneți mâna și citiți și luați-vă bacul.